Și vorbind de cei mai mari branduri, că nu facem publicitate, putem să spunem, deci L'Oreal în anii 90, ce te vorbesc începutul de anii 90, avea un produs care se cheamă Epicea, este încă în ziua de astăzi prezente, dar nu a ajuns niciodată în România, Eina și Vella, Eos, erano niște pământuri care se combinavano cu apa, un fel de henna profesional. Din anii 90 eu am avut această experiență pe care m-a plăcut extraordinar de mult, în primul rând pentru că când clientul era vopsit cu acest tip de produs, aveva un avantaj de luminozitate și de sănătate a părului, că vedea diferențe. În sfârșit aveam și eu, Fabrizio, și tu ai adus ceva. Și asta m-a făcut să merg mai departe. Ceea ce vreau să spun acum în argumentul ăsta că este e o giungla, pentru că în ziua de astăzi, le ultime analize pe care am văzut în domeniul din natural, incredibile. Acum 3-4 ani am citit această statistică în care 60% din femeile care aleg un produs cosmetic în ziua de asta, aleg un produs natural. Gândește-te potențialul, 60%. Dar, în acest context, există și această junglă în care foarte mult este marketing și foarte puțin este calitatea produsului și așa mai departe. Și atunci aici trebuie să intervenim noi profesioniștii, să studiem foarte bine brandul pe care o alegem când vorbește de naturale. Când vorbim de un colore permanente naturale, știm că naturale nu pot să fie pentru că este prin oxidare și atunci oxidantul conține amonio și atunci de naturale nu mai are nimic, este chimic, dar asta nu înseamnă că un produs mai delicat cu ingrediente organice nu este mai bun decât un produs sintetic. Dar este foarte important studiu, se auziți pentru că se faceți niște cursuri de ceea ce înseamnă să citești un produs în spate, fiecare ingredient în spate. Foarte importante lucrul asta.